Spunea salmistul în Psalmul 103, binecuvintează suflete pe Domnul și tot ce este mine se binecuvinteze în numele Lui Cel Sfânt. Binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate fără degele tale. El îți vindecă toate boalele tale. El îți izbăvește viața din groapă. El te încurnează cu bunătate și îndurare. Amin. Amin. Stăteam pe bancă și mă gândeam și rugăciunea aceasta am vrea să o facem pentru cei care trec prin suferință. Pentru cei care trec prin necaz. Stăteam și meditam și mi-a venit în gând acel slăbănog la scăldătoare. De 38 de ani aștepta ca un înger să poare să tulbure apa. Și când s-a prezentat Iisus în față, a zis, Doamne, n-am pe nimeni. L-a întrebat, vrei să te faci sănătos? Și a zis, Doamne, n-am pe nimeni. Poate în această dimineață ai venit îngrijorat, poate ai venit întristat. Și poate ai zis în inima ta, Doamne, nu mai am răbdare. Nu mai am putere, Doamne, să mă rog pentru cei din casa mea, poate. Pentru cei nemântuiți, poate ai o boală care te confrunți de atâta timp. Eu aș vrea să spun că Dumnezeu mai vindecă și astăzi. Amin. Poate ți-ai pierdut nădejdea, poate ți-ai pierdut credința, dar Dumnezeu lucrează la momentul potrivit. Dumnezeu lucrează la momentul potrivit. Poate o așteptat atâția ani, 38 de ani. Dumnezeu intervine atunci când nu mai e pe nimeni, poate de multe ori. Când nu mai e nicio resursă, când noi de multe ori apelăm poate la oameni, la doctori, poate cu relațiile noastre, cu banii noștri. Dar Dumnezeu atunci când te vezi singur și spui, Doamne, nu mai am niciun ajutor. Și când ești sincer și strigi către Dumnezeu, Dumnezeu te ascultă. Dumnezeu îți ascultă rugăciunea, așa cum a făcut și cu Ezechia. Dumnezeu l-a ascultat când s-a întors cu fața la perete și nu a apucat prorocul să iese afară din curte și s-a întors înapoi. Și a zis că iată, îți lungesc anii cu încă 15 ani. În această rugăciune am vrea să ne rugăm pentru cei în suferință. Să ne rugăm și pentru această fetiță. Este aici un bilet, a fost trimis. Pentru o fetiță de 2 ani, care are nevoie de intervenția Domnului în viața ei. De asemenea, să ne rugăm și pentru familia acestei fetițe. Dumnezeu să se atingă de acest bilet. Amin. Și de această cauză, de această familie și acest bilet să nu mai ajungă la loc. Ca Dumnezeu să lase rezolvare, pentru că El are putere și în ziua de azi. Poate nu avem credința ca acea femeie cu scurgere de 12 ani, care au zis în mintea ei, numai să mă ating de poala hainei Lui. Nu-L vezi poate astăzi pe Iisus, dar simți că e prezent aici. Simți Duhul lui Dumnezeu și lasă să se atingă de tine. Lasă să se atingă de tine în această dimineață. Pentru că El e Cel care-i viața, care-i dă viață și astăzi. Stăteam și mă gândeam pe bancă. La o întâmplare din viața mea, multe lucrări au făcut Domnul în jurul familiei mele. Trebuia mama să meargă să se opereze la doctor de hernie și nu avea numărul de trombocite, era scăzut. Și doctorița i-a spus, Doamne, nu putem să te operăm pentru că poți să faci hemoragie, pentru că n-ai destule trombocite. Într-o seară mers la Izbin la rugăciune, de fapt la Belinț la rugăciune și s-a făcut un anunț. Și vorbeam a doua zi cu mama mea și anunțul următor era așa, fiecare să pună mâna unde îl doare, în locul unde are nevoie de vindecare. Și mama mea a zis în gând, Doamne, unde să pun mâna? Că eu atâtea boli am în trup. Dar Dumnezeu în seara aceea s-a atins de ea. A doua zi când a mers la doctor ca să vadă dacă poate să intervine, a zis, Doamne, ce ai făcut? Trombocitele nu cresc nici cu medicamente, nu crește cu nimic, ce ai mâncat? Nu trebuie să mânci nimic, trebuie să ai credință că Dumnezeu mai vindecă și astăzi. Că Dumnezeu mai dă putere și astăzi, că Dumnezeu te mai întărește. Dumnezeu mai întărește și oasele slabe în această dimineață. Amin. Poate ai venit în această dimineață și ești prins de vicii, de alte lucruri. Eu nu știu ce e în inima ta, dar știu un singur lucru, că El ne cunoaște pe fiecare în parte. Poate ți-e rușine să te rogi cu voce tare. Poate nu poți să strigi către Dumnezeu. Dar Ana se ruga în gând. Și în gând poți să strigi cu sufletul către Dumnezeu, să spui, Doamne, mă vezi în această dimineață, Doamne, în casa Ta de rugăciune, atinge-te de mine, de familia mea. Haideți ca în această rugăciune să ne ridicăm în picioare, să venim și dacă mai sunt cauze. La noi de multe ori în biserică se anunță cei care au probleme să ridice o mână sus. Cred că toți avem probleme și ca Dumnezeu să se atingă de fiecare mână care e ridicată în această dimineață. Ca Dumnezeu să lasă bucurie, ca Dumnezeu să lasă părtășie atunci când mergi acasă, să nu spui că a fost fain la biserică, să spui că m-am întâlnit cu Iisus care și-a dat viața pentru mine, care s-a atins în dimineață la rugăciune, care s-a
s-o atins în cântare, care s-o atins în poezie, în îndemn, în predică, care am simțit prezența. Haideți așa cum stăm, să venim cu rugăciune înaintea Lui, pentru că El are putere. Poate Dumnezeu nu lucrează astăzi în dreptul tău, dar vine vremea, pentru că așa cum spunea și Solomon, El orice lucru face frumos la vremea Lui. Are timp pentru fiecare în această dimineață. Roagă-te neîncetat, poate ai soțul nemântuit în casa ta, poate soția, poate copiii. Roagă-te pentru ei, pentru că rugăciunile tale, poate într-o vreme ca aceasta vezi lacrimi. Să știți că lacrimile acestea nu merg pe pământ. Lacrimile astea merg în cer și când se întoarce, invezi burduhul. Binecuvântarea lui Dumnezeu curg peste tine, peste familia ta. Haideți să intrăm în această rugăciune. Amin.